cele trei zile de doliu național. Cred că se cuvine ca să începem această seară cu respect și cu aducerea minte pentru majestatea sa, regele Mihai Ingrișilor, pe invit să vă ridicați în picioare pentru momentul de dedicăm această seară pentru fiecare dintre dumneavoastră aceste colinzi și colindăm plecarea regelui Mihai totodată și încă un lucru important, ne vedeți așa de frumos și de național, pentru că știți cu toții că intrăm în centenarul Unirii și dedicăm aceste colinzi inclusiv acestei intrări. O seară superbă să aveți!
Dan Casescoale zice, hai să facem un moment în timpul concertului. Dumnezeu, când a întrebat pe Adam ce îți dorești, Adam a zis cineva, pe asemănarea mea, dar i-a zis, să-ți fac pe cineva, dar trebuie să asculți de ea. De atunci au început toate problemele noastre. Faptul că domnul Florin Estefan, am știut că are un așa de frumos costum, puteați să-mi dați, să fiu și eu un ton cu dânsii, dar n-am. Dar nu-i nimica. Este o colindă neașă, acum 10 ani, 20, poate, când cântam un cor de băieți, am învățat-o și îmi place foarte mult și la fiecare Crăciun o cânt pe unde pot, nu mai pot, dar o cânt. M-a ajutat și voi? Nu. Singur, asta. Am și apoi zice așa. A, e voi la colinda. Cum? Asta-i Sara, Sara, înaltă, florile albe, flori de măr. Asta-i Sara, Sara, înaltă, unde bine ele străbaltă, florile albe, flori de măr. Castele s-a acoperit, e florile talbe, flori de măr. Castele s-a acoperit, e cu cârnați și cu plăcinte, florile talbe, flori de măr. Cu cârnați și cu plăcinte, ușile din turte duci, florile talbe, flori de măr. Ușile din turte duci, din oricare poți să buci, florile talbe, flori de măr. Din oricare poți să buci, la piele pâraie cură, florile talbe, flori de măr. La piele pâraie cură, cu litre de cască gura, florile talbe, flori de măr. Cu litre de cască gura, și-l vândură cu lingura, florile talbe, flori de măr. Și-l vândură cu lingura, purcelui cu plisa grasă, florile talbe, flori de măr. Purcelui cu plisa grasă, e măgan umblă prin casă, florile talbe, flori de măr. E măgan umblă prin casă, cu cuțâtul vârstinare, florile talbe, flori de măr. Cu cuțâtul vârstinare, poate să-și taie fiecare, florile talbe, flori de măr. Poate să-și taie fiecare.
solista al Operei Naționale Române Filești, pentru ajutor și pentru implicare emoționantă. Thank you.
Domnilor, domnișoarelor și domnilor, pe scenă se află, după cum vedeți, Orchestra Academică Transilvană, special constituită pentru acest proiect din instrumentiști profesioniști ai instituțiilor muzicale clujene și studenții ai Academiei de Muzică Gheorghe Dima din Cluj-Napoca. Alături de orchestră este corul de cameră al Academiei de Muzică Gheorghe Dima, corul Capela Transilvanică. De-a lungul a 6 decenii de activitate, corul Capela Transilvanică s-a constituit drept un model și un real stimulent pentru activitatea interpretativă corală românească. Conducerea muzicală de la pupitrul dirijoral îi revine, bineînțeles, maestrului Cornel Groza, un mare minor. Mare nume în ceea ce privește arta dirijorală, a cărui carieră se împlătește cu existența multor decenii din viața filarmonicii Transilvania din Cluj-Napoca. Înainte de a le reveni rândul seniorilor la colindat, vă mai spun că cele 14 colinde românești din programul concertului nostru din această seară sunt prelucrate și orchestrate, ca în fiecare an de altfel, de compozitorul Cristian Bensemuc, conferențiar și director al Departamentului de Compoziție Muzicală și Dirijat în cadrul Academiei de Muzică Gheorghe Dima. Vom asculta. Vom asculta pentru început 4 dintre ele, dintre care 2, și anume Scoală Gazdă din Bătuț și Am plecat să colindăm, sunt în prima audiție absolută.
pașii frumos în loc. Eu mă dau pe lângă foc, că dacă la foc mi spune ce veste bune voi spune, că de foc tu și-am postit, fața mi s-a frumosit. Vezi în față fi feliță că am trăit cu chisăriță, dar n-aș vrea să te duc o mare chisărița și scenare. Un colac în dați, să-l împart cu șești frați. Dânsii, la mulți ani trăiască, trăiască gata, la mulți ani mei!
brațe colindăm, dom, dom, să înălțăm. Dar boierii nu s-a acasă, dom, dom, să înălțăm. Că-s plecat la vânătoare, dom, dom, să înălțăm. Concert, provocarea pentru compozitorul Cristian Bențemuc a fost să creeze cadrul sonor prin care să se producă adaptarea colindei românești arhaice și a reușit ca nimeni altul să îmbrace acest tezaur național în haina gradioasă a prelucrării vocale simfonice. În fiecare an, Cristian Bențemuc a adăugat colinde noi, așa cum au fost cele din primul calup și așa cum este și Mămână mamă la capri, colinda pe care o veți asculta în următoarea parte a concertului. Mămână mamă la capri este ceea ce se numește o colindă de pricină. O pricină. Pricină. Colindele de pricină sunt niște confruntări muzicale bine ritmate între cetele de colindători din sate. Textul este unul special cu caracter laic și hâtru. Refrenul este o înșiruire lungă de silabe, fără un înțeles anume, un exercițiu greu, complicat fonetic, pronunțarea cu viteză fiind o reală performanță. Veți auzi de altfel singuri imediat. Până la capre mai avem și altceva. Să nu înțelegi greșit textul. Mămână mama la capri. Dar nu în franță. Thank you.
stau să mă gândesc dacă să citesc ce scrie ei sau să vorbesc liber. Că intervine tripla mea calitate în seara asta. Fiind și vremelnic conducător al Operei Naționale Române din Cluj-Napoca, trebuie să prezint trei soliști din ansamblul Operei Naționale Române din Cluj-Napoca. Și n-aș vrea să zic că sunt cei dintre cei mai buni și așa mai departe, pentru că toți soliștii Operei Naționale Române din Cluj-Napoca sunt extrem de valoroși și vreau să vă spun că, așa cu lipsă de modestie, pot să afirm că acest soliști clujeni sau școala de cânt clujeană ține repertoriul tuturor operelor din România și nu numai din România. Așa că cei trei pe care vedeți aici sunt dintre cei buni clujeni. Și anume Diana Țugui, care n-a studiat la Cluj, vine de la București, Craiova. A studiat la București, a fost solistă la Craiova și a decis să vină într-un loc unde se poate să facă o carieră extraordinară la Cluj și să fie într-un mediu și într-un anturaj așa de frumos ca cel clujan. Pentru că mai este un lucru extraordinar ce ține de noi de aici, de Cluj. E singurul oraș din Europa care are două opere de etnie diferită. Da? Are orchestra filarmonice, trei orchestre, trei coruri de calitate extraordinară și mă bucur că Diana Țugui a ales să vină la Cluj să fie parte dintre noi, cei care slujim pe acest altar al muzicii în Transilvania. Tenorul Tony Bardon, un alt coleg de-al nostru, Tony este solist al Operei Naționale Române din Cluj, a fost solist și la Operei Maghiare de Stat, acum este angajat doar la noi, din câte știu, nu? Nu faci cu mult, fără să știu eu. Nu, ok. Însă îl puteți vedea și pe scena Operei Maghiare. Ce să vă spun, că a participat la Festivalul Primăverii din Budapesta în 2010 sau la cu opera Brankovic Gheorghe, așa se numește, de Erkel, la Festivalul Enuit de Te de Cort în 2011, alături de Leontina Văduva și așa mai departe. La noi îl puteți vedea în februarie cu ajutorul Dumnezeu în premiera de Elixir d'Amore. Bas baritonul Cristi Hodrea, la fel îl cunoașteți, a fost angajat și la Filarmonica de Stat, îl vedeți mai toate distribuțiile de vocal simfonic, atât aici pe această scenă cu Filarmonica Transilvania, îl vedeți și la opera română, îl vedeți și la opera maghiară, precum și pe afișele, cam la toate filarmonicile din țară. Pentru că face pe lângă repertoriul ăsta de operă liric, face și un repertoriu destul de vast de vocal simfonic. Pe lângă asta, Cristi este și cadru universitar asociat al Academiei de Muzică Gheorghe Dima din Cluj. Așa, cu asta am terminat, numai un pic să văd unde... Și acum, urmează un nou grupaj muzical cu o ultimă audiție absolută, iar aici mă refer la Colinda Slobozânie, gazdă în casă. Succes! Thank you.
astăzi ni s-a umplut prorocia de nemuri, ca să vănește Hristos, Mesia chip luminos. Fecioară-n foc,
ești, Doamne, bun. Thank you.
Thank you.
S-o făcusem din regie că trebuie să intervin, la mie spune că mai avem o colindă, mai sunt două. Deci mai avem două colinzi, dar nu înainte de a vă spune că organizatorii și artiștii vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră atât de generoasă. Fondurile rezultate din vânzarea biletelor vor ajunge și în acest an la copiii orfani și nevoiași aflați sub blăduirea Asociației Cristiana din Cluj. În fiecare an, peste 300 de copii au beneficiat de donațiile de la acest eveniment, organizat de Clubul Rotary Cetățuie și un grup de companii clujene și derulat cu sprijinul primăriei Cluj-Napoca. Acestea fiind zise, sclobot din nou la colindat. Să-mi doriți, florile tale, și ca ei să-mi bătrâniți.